Salutare tuturor, este Arisinio și vreau să vă spun câteva chestii înainte să spun câteva lucruri despre mine. În primul rând, că o să-mi schimb numele în PyJoy. Nu știu de unde mi-a venit ideea asta și nu știu de ce, dar îmi place numele pur și simplu. Și a doua chestie, că mâine o să fac o încercare de Harlem Shake. Și să începem. Câteva lucruri despre mine. Am 8 ani și 9 octombrie fac 9. Îmi place GTA 5 și toate GTA-urile în afară de pateticile alea de GTA 1, 2 și 3, cam patetic. Nu știu ce credeți voi, dar eu cred că GTA-urile astea 3, până la GTA 3, sunt foarte patetice. GTA 4 e deja fain. Opa. Și dacă tot am pornit asta, melodia mea preferată e Villa Vallarasa. Asta nu e chiar telefonul meu, eu filmez cu telefonul. Asta e un telefon cum ar fi de rezervă. Mai vreau. Și aici, dacă tot am deschis telefonul, vreau să vă arăt că am pregătit melodia pentru Harlem Shake. Ce să uit? Te alumă așa. Că îmi plac multe sporturi, cum ar fi wrestling-ul, judo, fotbalul, voleiul, basketul, chestii de-astea. Mai ales jocurile astea de bătăi. Sunt foarte vânăt și plin de stileu. Că în fiecare zi când îmi fac temele, mă murdăresc câteodată de stileu. Uitați-vă și pe ea. Și sunt vânăt că mă trezesc în fiecare zi pe ea, fac wrestling cu Alex, cu Luca și cu restul și nu pot să mă opresc. Asta e pasiunea mea. Am 1,42 m, am 35 de kg. Sau cât? Câte kg îmi dați voi mie? Uitați-vă ce stăbut sunt. Ador semnul ăsta. Îmi place numele PyJoy după cum v-am zis. V-am zis, nu vreau. Și cam atât a fost și cu acest episod. Ne vedem mâine cu Harlem Shake. Harlem Shake. Pa, pa!